Resaltar var găsi. Asta nu știu. Toată ne facem episoade. Da, mai încearcă ăsta, nu. Ok, m-am zăpăcit bateria asta. O secundă. Auzea! Bă, stai, frate. Nicolae Goță? Ia! Hai să... Hai. Ia auzea! Ceva frumos de-al lui Nicolae Goță? Ia! Oh my god. Ce dai? Ce? Nu mai plânge! Vreau să vă întreb dacă dumneavoastră știți pe ce planetă suntem noi. Nu se poate. Nu sunt daci. Dacă arunci o piatră roșie într-o mare albastră, în ce se va transforma piatra? Tot în piatră. Piatră roșie, normal. O piatră roșie, nimic. Spoică. Bla, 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 bla. Luați-o în cur. Vă dau o cutie. Să iau o cutie în cur? Nu mai înțeleg nimic. De fapt, e mult mai ușor. Luați-o în cur. Orice durere devine o plăcere. Ce cutie, mă. Oh, nu știu. Ce faci, Levi? Am văzut cel mai frumos film porno din viața mea. Și de ce râd? Pentru că ești prost. Cum înjură țăranii? Bă, putu-și ceapa, mă, te vrei să fac una cu pământul? Cum înjură golanii? Bla, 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 bla. Cum înjură tocilarii? Fii al naiba să fii dacă te mai de mine, te dau dracu! Oh, baby, cum se face? Așa se face. Așa se face. Facebook-ul. Care sunteți Facebook? Unde mi este vizualizările ale mele care dansează rochia aia neagră cu galben? Ai tendința de... What is that? N-am auzit nimic. Așa se face. Așa se face. Facebook-ul. Care sunteți Facebook? Unde mi este vizualizările ale mele care dansează rochia aia neagră cu galben? Ai tendința deseori să te bâlbâi. Unde mi este Asta nu? vizualizările mele? Facebook-ul. Vizualizări. Nu știu, le-ați luat, ce ați făcut? Unde este vizualizările mele? Facebook-ul. Să vă fie rușine. Noi marc 3 cu 3 tipuri de malți și 3 de hamei. 3 tipuri de malți și 3 de hamei. Da, 3. Și eu ce am spus? Ai spus noi marc 3 cu 3 tipuri de malți și 3 de hamei. Și tu ce ai spus? 3 pula mea. Lasă ploaia să
păca mea și am lăsat de coaie. Don't. Don't. Please don't. Dar nu mă bate vântule. Că ajung la Bruxele. Aș dori să-mi dați voie să-l chem aici pe scenă pe prietenul meu Micuțu. Tu-ți gura mătii să... E pula în ce finești. Ca mea e pula. Te-am luat la prima, băi, pulă, să-ți dau o pâine, futu-te în gură. E pula de jecos. Că-ți mănânc-mi țigari, bolectă. Nu te-am atăiat eu la picioare, firea-ța dracu să fii să vă fut în gură. Nu-mi pasă de clasa socială, eu scolam, bă. Te-am atăiat eu la picioare, firea-ța dracu să fii să vă fut în gură. Hârtia, au, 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 cum îmi crapă scăfărleia. E cuță rockstaros, cuță perce. Asta nu mai tot totul zon. Asta. This is Sparta! This is... Oh, tema animal de mamelista. When I'm the fucking boss. Think you're fucking with, I'm the fucking boss. Spider-Cat. Spider-Cat does whatever a Spider-Cat does. Can he fly? No, he can't. That's because he's just Spider-Cat. I'm gay. Oh. Really? Just like karate, be a fucking Say yo mama. Say duh. Mama, zăpăci, bă, mai lăsați-mă. Holy shit! Striță pe autostradă. Și apare striță. Striță deodată.
tractorul. Stați-mă. Hai să vezi cu mine 3-4 săptămâni câte stai eu cu să înțelegi, după aia când am venit, ți-i camion singur, să vezi tu așa, să ți-i vorba pe afară. Eu nu vorbesc nicio limbă și noi băgăm și pe Elveția, pe Elveția ai fost, Nevi. Pe Elveția se face cu teuri, cu toate alea, cu franul. Ne-a complicat leacă pe Elveția. Ai văzut cum merg fetele alea pe stradă? Ce face? Marș, mă! Stai! Păi te vezi, greu prima. Și nici la film nu plătește, plătește ăștia la film, înțelegi? Marș, mă! Da, Așa pune-le, hei! O țără, o țără! Nu, mă, să se duce pe mine. Stick 'em up. e bine, și aici, zice camionul tot la Pitești, înțelegi? Nu la Pitești, nu la Oh, Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit. Stau și la 3 săptămâni mă cer acasă și uite, acum am stat mai mult, am stat pe 5 săptămâni ca să fac și mai mulți bani de sărbători. Înțelegi? Dar la 3 săptămâni dacă te ceri acasă, te aduci acasă. Tot ce se poate, da. Hello? E salariul fix, n-ai treabă cu tine, n-ai treabă cu nimic. Sâmbătă, duminica, când faci pauză, ala, te lua. Don't mind killing the big spiders, but you have to at least try with the little ones. There it is, there it is! Get it! La ce firmă? asta chiar e real. Refrigerare. Așa, te duci în față? Minecraft. Cam atât cu acest episod, dacă v-a plăcut să dați butonul de like. Și vom mai continua cu episodul de Încearcă să ne la vedere.